adus focul Saharic din Ierusalim, cu prilejul Paștelui. Cum s-a ajuns la asta? Cine se duce? Cine a autorizat? Cine zboară? Ce se întâmplă? Aveți solicitări la minister? Ați vorbit cu israelienii? Care e procedura? Pentru că mai mult n-au oferit detalii, zic, da, focul va fi adus. Și atât. Este adevărat, dacă în varianta inițială, exact ca și în anii precedenți, exista ideea că mersul normal al lucrurilor, așa cum ne-am obișnuit noi cu sărbătorile de Paște, să includă inclusiv aducerea focului Haric din Ierusalim, este clar acum că acest lucru nu mai este posibil. A existat astăzi o comunicare, inclusiv din partea președintelui și a premierului, care au avut discuții cu reprezentanții bisericii în Republica Moldova, agreând că în acest an, de sărbătorul de Paști, nu vor fi organizate ceremonii tradiționale, inclusiv și focul Haric nu va fi adus, din cât eu am înțeles. La fel din știri, am înțeles că Paștele Blajinilor va fi amânat pentru o altă perioadă. Ba, nu. S-a anunțat că focul Haric va fi adus. Asta e ce pot să vă spun eu la externe, nu e nimic, nicio... A existat o solicitare prin care noi urma să acordăm asistență. Ulterior, acest lucru nu a mai continuat. Probabil că ar trebui să verificăm ultima informație. Din informația pe care eu o dețin, nu va fi adus focul Haric. Asta s-a creat în momentul ăsta o știre. Președintele țării spune că va fi ministerul de externe. Noi nu avem informații cu referință la acest subiect la minister. Sau încercăm să finalizăm prima parte discuției până la pauză. Înțeleg cu focul Haric am furnizat o informație greșită. El va fi adus în avion, doar că în condiții speciale, nu ca în anii precedenți. Fiind prea mult taxat pe problemele care le am în gestiune acum legate de repatrierile cetățenilor și alte probleme pe care mi-aș dori să comunic și în trecut, n-am sesizat această comunicare de astăzi cu referință la acest subiect.